Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi, alături de mine, am pe Maia. Salut! Octatavi. Salut! Și Teo. Iar astăzi ne vom juca Speed Draw. Playground! Ce zic și- Playground? Înseamnă să fim la înălțime și să-i dăm 200 cap cu unul. Oh my God, Doamne, mă doare capul când aud. Asta știi. Ei nu știu engleză. Nici Maia Fortnite. nu știe engleză, ca să înțelegeți. Deci niciunul da. dintre ei nu știe engleză. O să scriu Playground pe Google. Trișatul e mereu bun. A, gata, cred că știu. E loc de joacă. Da. Mulțumesc! Băi, trebuie să fac un tobogan sau ce? Și eu fac același lucru. A, peci. De 1 minut stau să fac scările topoganului. A, nu mă complic. Bine. Bun. Acum, Bine. acum... Ce mai hai că ăsta arată ca un tobogan. Ok, și fac o trambulină lângă, că nu știu ce să... Nu fac mai bine leagăn. Dar nu se potrivește asta. Bun. Ne, prea mare. Mai are și pretenții, Betty. Pe lângă că abia pe lângă că abia că știe să deseneze, mai are și pretenții. Ne, prea mare. Gata. Și acum... Da. De fapt nu e bine. Cum fac asta? Îl fac din maro să fie din lemn. La mine arată chiar foarte bine. Numai că asta le vitează. La mine arată din caca. Eu Ce-a cred, că făcut? eu cred că singura care s-a gândit să facă așa ceva. Ce? Las așa. Să Bine. vedeți? Nu. Te batem. Bine. Aia e, se mai întâmplă. Nu. Ce ar mai Gata, trebui? am făcut loc de joacă. Trebuie să pun un steag. Nu, du-te mă că pe te-o luat unul la celălalt. Trebuie să pun neapărat un steag. Bun. Acum o să iau nota. Aoleu, ce-o desenat Betty! Mi-e frică. Parcă așa era steagul acelei țări. Da. Vreau să-mi ziceți dacă ghiciți Uite. steagul. Noi da. Sunt foarte curios. Ok, Dragilor, să nu uitați de un like și subscribe, pentru că chiar mă ajută Că enorm. dacă nu vă batem. Arată Nu ok batem asta. pe nimeni. Ok, eu să-i dau 1 pentru că asta e a lui Maia și știu că ea mi-a zis că What nu do mi-am you gândit de asta. mean? Bun. I-am dat 3 stele. Dracu, Și cu torcea, E al tău, torcea. E al tău, torcea. Unu. Corect. Topoganul Unu. cade în leagăn. De ce toată lumea a făcut un topogan cu un leagăn? Da. Leagănul l-au Vreau. copiat de la mine. 3 stele. I-am dat 4 stele. Merită cel mai... Stai al lui Betty. Asta. Asta că se vă vedeți-vă. ceva. Total, deci totul este super, super ciudat. Stăm și... Unu, că doar tobogan, ăsta îl pot face repede. Și l-a mai făcut șură. Da, în dar 2 asta secunde spune că asta. peisajul. Abia pot să Bun, fac în 5 bun. minute. Winner are... Hia. Ha. Nu am fost Deci, de data asta. Întrebarea mea este... Cum a câștigat Octa cu aceleași lucruri ca mine? Nu, da, și eu... Nu, dar și eu m-am gândit la asta, Da, dar Și eu m-am nu te-ai gândit la nu te-ai asta. gândit să pui Da. steagul Turciei. Băi, deci aș spune de steagul Turciei. Pentru că I hate Turcia. O să-mi iau cancel pe YouTube, vai, numai din cauza lui Octa. De ce? Nu știu, am Ce zis și am eu să dau făcut? vina pe cineva.
No, bine că pe mine trebuie să dai. Haideți să vedem de la e-mail. 3. Câștigăm. Train. Ce train? Ciucaci. De fapt știu. De fapt știu ce Mamă, train. deci, cred. Dar nu știu cum Dumnezeu să-l fac. Stai, Nici pe eu. că copiez pe ăla din Dead Rails. Nici eu nu știu. El voi copia pe ăla din Dead Rails. Ok, La altul nu mă gândesc. ok, așa. Ok, începem de Eu mă gândesc la aici. ăla din Harry Potter. What? El știe de Harry Potter? Logic. Da. De când? Câte roți are un tren? Ce? Ce zici? Câte roți are un tren? Nu știu. Că la mine se Stai. vede numai spatele. 3. Așa, bun. Stați un pic că copii. Bun. La mine pare a fi Mulțumesc. dubiță. Eu îl fac 3. Că parcă 3 are. Bun. Trebuie să fac un peisaj rapido. Fac ăsta roșu. Nu știu. Mă, roșu, mă! Roșu! A, Maro vreau să le fac astea. ok, și fac și ciuciu. Nu, trebuie să-l fac negru. Stai că îți deștept. Mai de ce răzi? Dar de ce negru? Pentru că ce culoare Ai- poate să aibă? I don't know. Roz? Nu. Pare de fete rozul. La mine nu se vede tot ăla din față, dar las că e ok. Am terminat. La mine zici că e o casă. La mine, La- nu-ți dai la seama mine- ce e. Ok? La mine, eu nu știu ce. Da. Că nu vă luați, vă rog Ești frumos de- de mine. Eu îi dau două să mă iau. De toți. Taci, Bă, glumeam. Nu aveți voie să vă luați sau vă dau cancel pe YouTube. Stai un pic, eu Oh, îmi iau bă, cancel pe YouTube. Wait. Chia. Wait a second. Wait a minute. Nu știu. Eu zic că arată fain. Cum eu n-am... Bă, eu am terminat și No! am stat 10 secunde ca să-l fac. Mama, era să... Training tacos. Pe de cancel. Glumeam. Nici Nu-mi n-am dați cântat. Nu. cancel. Nu, n-am reușit să termin. Am uitat să Copyright, pun Marta. share. Aoleu. Ce este? Ostia. Tren. Asta nu-i tren. Poți să Ăsta nu le e fac. camion. E tractor, e tractor. Ia unul. 0 stele, 0 stele. Cu ăsta nu e al meu. Da. Băi, Ha. e bun, e Ai- bun. Asta e al lui Rafa. Ha, asta e al lui Rafa. Nu e a meu. O stea, o stea. Nu, e a lui Maia. E bun că e o stea. Nu e al meu. E a lui Maia. Nu vreți să vedeți cum arată. Da. Eu dau la toate câte o stea. Wow, păi așa de acum să știu care e a ta, să-ți dau postea. Glumesc. 0. Ia, Asta asta e o albine. Asta e a lui Maia. Nu e a mea. Nu e a mea. 3 stele i-am dat la asta. Ce e asta? Ia lui Betty. Ia lui Betty. Asta să mor eu de-i dau ceva. Ce cu culoarea galben? Asta nu-i lice, nu. Ăsta e avion? Asta e a lui Maia. Mă, știi să facă decât avioane. I-am dat 5 stele. 5 stele. And the winner is... Yay! N-am apărut. Cum? Cu 2. Cum? Cum a mers la cu... Stați un pic, wait a minute. Cum a câștigat casa mea Eu pe sunt al rost? 5-lea. Eu am făcut 7. Ah, slab. Tu ești slab. Hai, bro! Hia. Cum?
N-ai cum, deci prea funny jocul ăsta. Uite, mi-am găsit frățiorul. Merita să-l bagi pe YouTube, Rafa. Eu sunt. Bă, merită, mă, că facem episod. Ce, mă? Ce ești tu? Nimic. Un pinguin. Un porc. Mă după tine. Vreau să fiu stalkerul lui Rafa. Cold. Ce? Cold. Nu știi ce înseamnă, nu știi ce înseamnă. Wow, aici am idei. Îl fac pe Cole Palmer. Cole Palmer. Îl Eu fac. știu ce este. Ia stai să caut pe net. Măcar-i sincer. ChatGPT. Măcar-i sincer, copilul. Cold. Măcar-i sincer. Cold. Oh, bum. Nu Aha, înseamnă rece. O să fac un cup de gheață. Bă, De ce mi-ai citit gândurile? Glumeam. Betty mi-a citit gândurile. Aha, sunt vrăjitor, da. Da. Sunt vrăjitorul lumii. Mare vrăjitor chiar ești. pare vrăjitor cu Dar ochelarii. vezi că Rafa chiar am ochelari în viața reală. Bine, aia zic, chiar pare Bine, vrăjitor. toată lumea te știe cum arăți. Mai puțin Da. am Afară de Maia. dacă vrei, Ba da, știu și eu. dacă vrei te răci. Bune. No, Maia nu trebuie să aibă, nu are voie să mai știe ceva. Maia, sincer, trebuie să nu mai știe nimica. Bine. E ilegal să mai știe Maia ceva. Noapte bună, Maia. Cu cine pe apel? Cu cine mă joc? Bă, la mine foarte urât l-am făcut. Stați un pic că mai fac și cubul. Stați un pic că mai fac un cub. I don't know, but I don't know. Dacă nu știu, nu știu. Eu nici măcar nu știu. Bă, Bă, du-te încolo. eu mă gândesc că dacă e iarnă, e rece, dacă e iarnă și e rece, eu am desenat ceva de iarnă. Am făcut un pom de iarnă. Care n-are globuri. Oh, vai. O, da, chiar un Bă, nu vreau să fac asta, nu vreau să fac asta. Da, eu fac de ăsta brad lângă cuburi. Hai că foarte bine. Mai fac și un de cub. Suntem în Alaska. Dar nu termin. știu Nu. ce să fac. Eu nu-l termin. L-am zgâlit, fac. O să-și Deci, liniile alea sunt... E vântul, ok? E vântul. Că e frig. E vânt. Ok, măcar știu care ești tu ca să nu stau stele. Octa. 2 stele jumate. Ăsta e al lui Betty. Octa. E al lui Betty. Ba nu! Ba nu. Betty e la final. Nu e. Cold, sky, snow, ground. Asta nu e al lui Maia. A lui Maia. Asta Nu. e a lui Maia. Asta e al lui Asta e al Maia. lui Alex. Asta e al lui Asta e a Maia. lui Maia. Ăsta e al lui Alex. Nu e a mea. Nota 1. Nu e a mea, nu e a mea, nu e a mea. Bă, deci eu pun note de 1 și... 5. Asta e a lui Maia. Tot e al lui Maia. 3 stele ca a lui Maia. Asta e al lui Ăsta e al lui Betty. 0 stele. Nu. Zero. Nici nu mă pot uita. Da. Zero. 5. De ce? Nu. 0. The winner are... Ha. Era al meu. Știam, trebuie să te 3 minute să cât am avut. Da, care mi-a dat stele? Care mi-a dat? Eu ți-am dat 2.
Eu cred că ți-am dat una sau 0. Eu am 2 dat- sau 3, nu mai țin minte. Sau 1, 2, 3, 1, nu știu. 1, 2 sau 3. Sau deloc. Nu știu, dar asta Nu sunt eu, sunt foarte frumos. sigur. Ăsta sunt eu, sunt foarte frumos. I-am dat una. Dar de ce nu stă pe loc? Ha? Uite, a meu e cel mai fain, părerea mea. Da, Brad Da, Rosen. default. Apple. Apple, și doamne Apple. Oh, gata, știu ce să fac, știu. Tu faci în iPhone, tu faci în Apple. iPhone. Știm, glumim. Stai, Apple, ălea. Stai un pic. Facem compania Apple sau mor? Băi, eu v-am ajutat Gata. instant. Gata. Dar oricum, toată lumea Deci, știe de asta, mă. Fumfariu că a făcut un telefon și zice, asta e Apple. Și înăuntru l-are pe Ianis. Să facă un Nokia. El a făcut un Nokia, cred. Amul meu. Da, Bă, Apple e m-au de la Ianis. Apple este Ianis. de la marca Ianis. Eu așa știam. Nu mai țin minte. Cred, Stați un pic. ai de noi, am terminat. Nu Nu voi te-am dați bă. marca. Nu! L-am făcut. Arată prea susi. Susi Baca, schimb din Raca. What? Băi, am făcut o roșie. What? Eu am făcut un potato. Gata. What do you mean, cartof? Netul meu e cartof. Dacă vă ajută să știți. Net cartof, mănânc cartoful. Salut! Nu o să citesc numele la asta. Mi-e prea de baca. Ba, nici la asta. E pe fiecare rând de unul ăsta, baca. Dacă știți ce zic. Mhm. Da. Eu mă joc fotbal. Ești Susi Baca. Rafa. Eu mă joc fotbal. Bine, cum zici tu. Uite, vină și tu la fotbal. Bag și eu 99 de Robux. Nu știu pentru de ce. Bun, Betty. Hai, îți dau gol. Fire. Hai, Bun. îți dau gol. Hai partea ta care e acum. Nu. Hai să jucăm în echipă versus fata asta urâtă. Mai urâtă decât Maia. Legit o știu în realitate pe Maia, deci... e urâtă. Facem după lecții de... Da, de mă. Oh, bă! 6-7. Care partea ta? Stop! Terminat, Gata. să zicem. Six! Acum am venit idei. Eu ai fi primul, cred. Sper că nu voi fi. Cine a făcut? Am făcut Betty! logo de la Apple. Betty! De ce? Nu eu. Octa! Da, eu. Nu eu. Cine a făcut două cireșe? Roșii sunt ele, poate. Cireșe. Oh, Cine a făcut? Bă, ce? Bă, ăsta e ok. 5. Ăsta e ok, îi dau 3 stele, hai să zic. 3. Eu am dat 3. Hai că ăsta Asta e al lui Maia. Nu știu. Asta e al lui Maia. Am dat astea Îi din dau cauza care două. inimioare. Îi dau Îi dă 2. zero. I-am dat una. Care dacă are inimioare? I-am dat Ăsta- una, i-am dat ăsta- una. 0. Ăsta e o roșie. Fraților, nu uitați. Vezi De un că, like vezi și că ai încurtat. subscribe. Și Ce? Ăsta cam tot o roșie. Deci, Ăsta tot o roșie. da, deci nu uitați de un like și un subscribe. Nu uitați că scopul a fost să câștigăm și ca ceilalți să nu știe a cui desen este. Să Iar luăm bani. acestea fiind spuse, cam acesta a fost episodul de Cinci. astăzi.
Mai stăm pe video. Eu am fost Rafa XD. Ciao.